De ce arată casa ta mai ieftină decât este în realitate? Poți să dai 20.000, 30.000, 40.000 de euro pe o amenajare și locuința tot să pară făcută pe grabă. Uneori casa nu pare ieftină pentru că este ieftină, ci pentru că sunt câteva detalii care o sabotează complet. Bună și bine ai revenit la un alt episod din seria Design pe scurt. Cele mai mici detalii care te pot sabota când vorbim despre amenajare interioară sunt perdelele și draperiile prea scurte, covor prea mic, prea multe lumini reci, de zici că am făcut living-ul sală de operație, mobilier înghesuit pe pereți, prea mult mobilier sau prea puțin mobilier, prea multe decorațiuni mici, fără să aibă legătură cu alte decorațiuni sau cu alte culori sau cu alte forme. Designul scump și bun nu înseamnă neapărat obiecte scumpe. De multe ori înseamnă proporții bune, lumină bună și un pic de echilibru. Eu sunt Irina de la Harmony Design by Irene și dacă ți-a fost util ce ai aflat astăzi, rămâi pe aproape, căci urmează și alte episoade din seria Design pe scurt.